Bună ziua, dragi abonați! Astăzi mi-am cumpărat un nou costum cu Bendy. Ce fac eu? Uitați-vă, asta este. Și sunt o lume alături de tata. Wow, nu vine să cred, e Bendy! Da. Wow! Ce faci, Bendy? Ce faci aici? Îmi fac Ai asta. ajuns la lopată? Cum adică am ajuns la lopată? Ce-ți cu cartoanele astea pe aici? Le pun ca să fac o casă. Hai, n-ai auzit de așa ceva până acum, nu? Mai ia că mă îmbrac și eu frumos. Ce nu. Ce este aceea pe care o porți tu? Ce? Și ce e chestia pe care o porți tu? Chestia aia de jos. Ce sunt acelea? Am pus armura. Armură de ce? Nezăr. Ce netherite tu? Ce fac mami? N-am voie eu aici? Ia știu că să vin. Ce se aude? Ce sunt zgomotele astea, Bendy? Auzi și tu? Nu știu. Dar Sună ca și cum a călcat cineva pe o șopârlă. mai încetează cu prostiile. Astea sunt prostii. Când voi termina, voi pune cartonul pe jos. Sună ca și cum a călcat cineva o muță pe acolo. Așa se aude. Ia uite ce e în zare, Bendy. Am văzut o casă, hai la ea. Bine. Se bate cineva acasă. Cred că voi avea vecini. Da, e ca... Am văzut o casă. Eu nu mă duc la... Alo, e cineva aici? Nu-mi dea ea vecinii. Să fur. Mamă, ăștia săraci. Mă, lasă-mi vecinii în pace. Eu vreau să-i cunosc. Păi nu le fura dacă vrei să-i cunoști. Că acum Salut vecine, ce faci? tu îți montezi casa aici sau ce faci? Că eu montez casa. Eu sunt vecin acolo. Cum arată? Hai să spunem vecinii tăi. Abonaților, să-mi spuneți dacă mai veți Ia, clip. cât de mișto! Am găsit un port. Un ce? Oh, Și un port. e un loc unde e o parcare de bărci. E mișto, asta nu știam. Și ce e o parcare pentru bărci? Bendy manevră. Ce? N-am găsit nimic interesant. Casa mea e mai mult labirint decât casă. Am găsit o pâine. Într-o satul ăsta. Ce? Lasă-le mâncarea vecinilor. Că tine... O pâine într-un sat întreg. Asta e economia din România. Nu cred că suntem în România, Bendy. Și atunci de ce vorbim română?
Ce casă ciudată mai și O casă din carton. nu mă refer la arhitectură. Eu să-mi avut eu să o fac. Că se vede și pe YouTube așa. Așa, ca un labirint. Stupești, bă, nu. Și dacă vrei un baston, e de la mine. Că am o grămadă de tipuri, dar am uitat să le numesc. Că pleacă. Ce e asta? Steve, ce e asta? Da? Ce este aceasta ce este? Nu știu asta. Asta. Refer la oaie? La asta de lângă mine, ce este? Mănâncă tot gazonul. Nu oaie. Și acela roz? Știi ce face oaia? Am căzut în apă! Se vaccinează fără să întrebe de ce. Și cum ies din apa asta? Mă, nu sunt... Mă, nu sunt... Ce ciudat e fata mea. Da, mă, că nu sunt pește. Vreau să ies mai repede. Da, îmi spune că dacă mă tot agit așa, nu o să mă pot scoate. Mi-am dat seama. Gata, mi-am dat seama. Mi-am dat seama. Ce sunt astea? De aici? Ce sunt astea? Ce sunt acestea? Din mână. Tu iar ai căzut în baltă. În scară. Cine ca să faci? Dar nu, că mi-am făcut scară. Ce e aceea maron? Ce sunt aceia? Alo? Mă, Beni, dar tu nu știi ce e orice? Te-ai născut mâine? Dar nu ai fost afară, acum mă mutam. Ce e ăsta Să-mi verde? construiesc și eu o casă. Ce e ăsta verde? Ce e lumina asta? Și cine ești tu? Wow, interesant mai ești pe aici. Ce chestii ciudate, dar interesante sunt aici. Mă, ăștia nu mai mânca, uai. E stupidă gazonul. Nu mai mânca gazonul. Gata, am bătut-o. Ce e asta? Hei, ce faci acolo? Îmi bubui casa? Da? Ce faci Să acolo? construiesc o casă. Păi ce e asta din mâna mea? Să de care. Dar ce e asta din mână? O bucată de Ui,
sărit. 3, 2, 1, ui! Hop! Ui! Să mă gândesc unde la sportive. Ce chestie interesantă! N-am mai văzut până acum. Peștișor! Ce faci de aici? Te tac o chestie! Am văzut această gălătușă cu ceva cu apă și cu un peștișor în ea. Cum se numește peștele din găleață? Că am curioasă. O pescă inundația. Gata, am pus inundația, am putut carton. Ce peștele ăla? Cum se numește peștele ăsta care sare? Niște grătișe. S-a umflat! Se umfla și apoi a murit. Ce mi-a dropat? Ce mi-a dropat? Știi ce mi-a dropat? Ce e chestia asta? Știi ce e asta? Știi ce e asta? Un pește balon. Deci așa se numește peștișorul acela. Îmi plac așa mea. Știți ce e asta? Alo? Nu văd de aici. Ce este? Hai bine mă ascund! Doar ciudată e lumea asta! Mă duc în apă! Aici stau cu peștii. Mai bine îmi pun căscuța. De notat. Dacă iese bine ca sigur că da. Ei! Sper doar să nu se găsească cineva să se apropie cu o țigară sau ceva care a luat. De ce e totul atât de verde? Aici ce e? Uleu, ce se aude? Cred că am auzit o hienă. Ce e o Să ne hienă? ascundem în casă. Dar ce e o hienă? Steve. Ce e o hienă? Feroce, Și cu casca... cu gura mare. Vreau să-ți spun ceva, Steve. Că dacă îmi pun casca asta, nu se vede doar verde. Că mi-acoperă ochii. Ce e aici? Unde sunt? Aoleu. Să-mi dau casca Ia de... se aude, ia se aude ceva. Ce e aia? Răzitoare! Gata, m-am ascuns. Prea ciudat. Dar ce sunetele astea ciudate? De unde se aud? Nu știu, eu m-am îngăpat. Am casa bântuită. Nu știu. M-am îngăpat eu. Mai bine și când pot sta toată ziua aici.
Dar știu eu cum să le ajut. O fantomă? Steve, te ajut. Steve, te ajut eu cu podeaua. Steve, te ajut eu. Fantoma? Te ajut eu cu podeaua, Steve. Au și tu, Bendy? Da. Că în casa construită și dă foc. Nu! Te ajut cu podeaua eu. Trebuie... Să-i dai foc? Bine. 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 Cred că asta poate. Eu fac. Ce n-ai spus asta? Tu? Ai spus? Te ajut eu cu podeaua, Steve. Abonaților, ia uiteți cum îi fac podeaua, îi fac schimbă de carton. Nu știu cum e asta. Și-mi place. Steve, mai bine dă-te la o parte, că s-a chiar aici podeaua. Tati, Am pierdut-o. Steve, e în regulă dacă ți-o fac din carton? O? Ce faci, Bendy, aici? Te-ai Ce-ai făcut cu podeaua? Nu așa vrea să fac. Mersi de Știi de ce? Steve, știi de ce nu prea sunt obișnuit cu chestiile pe care le aveți voi? Că eu sunt din altă parte. Eu am locuit tot timpul ăsta într-o casă de carton. Dar m-am mutat din aceea și m-am dus în alta. În aceea pe care mi-o fac. Da. Toată viața mea am stat într-un carton. Din asta aveam eu casa dintr-un carton. Totuși. cartonchet. Ba nu, cartonchet e dușmanul meu. Aoleu, prea lungă. Prea lungă. Câteva blocuri. Ce mai? Eu nu sunt cartoncat. Cartonchit. Ia mea. Ca un tort de sală de naștere. Când vine să-l aprind, să aprind lumânarea. Măcar ți-am făcut podeaua mai sigură, ca să nu bubuie atât de ușor. A, nu o să bubuie, stai liniștit. Am auzit de la... Mi-a spus mami că bombele bubuie. Am găsit o fântână în deșert. Ce e deșertul? În locul nisip. Iac. Cred că se aude o alarmă. Bănea glumă. Am prea multe lucruri. Dar nu e nimic. Am o întrebare, Steve. Ce zine casca asta verde? Știu unde ești. Vino
poți să arăt care. Ia uite care Bendy. Zbor. Păi cum zbori? Că eu nu pot. Eu n-am mai. Tu nici n-ai ai, cum zbori? Îți vine casca asta verde care o țin eu în mână? Da, bine. Păi mie nu vine. Când o pun pe cap, îmi vine pe ochi. Hei, alo, e cineva aici? Au, ce era în fața mea? Nu știu. Au, de ce-mi dă ciulul? Nu știu, nu asta. Au. Și zici că-ți trebuie cască, Bendy. Alo? Hei, Uite, îți dau eu o cască. Unde ești? am căzut. Dar nu știu unde că am casca pe ochi. Aoleu, unde am căzut? Aoleu. De ce îmi pun eu casca asta stupidă? Acum cum mai ies? Și ce e aia? Nu știu, nu știu ce de aici. Uite, Bendy, Da? uite aici, la casca asta. Nu, mie nu-mi vin căștile, nu mai vreau să mai mă bușesc de... Puneți casca asta, că e bună. Nu, Nu cu nu vreau să îmi pun căști, nu vreau. Ce mai fi și asta? Ce? Interesant. Ce e aia? Nu știu, o distrug dacă... Ce e aia de sus? Uite, Bendy, niște lavă. Lavă? Să notăm. Și un topogan cu lavă. Papa porc. Mulțumesc. Miam. Am făcut rost de mâncare. Mi-a dat porc cu mâncare. Ce e aia? Dar nu vreau să ne rătăcim. Mai bine am plecat. Mai jos să vedem cum mai e aici. Apsi. Au. E mare de post. Nu. Mare slavă. Și... Eu vreau să mă duc sus. Zboară, puiule, zboară. Dar eu n-am aici. Ce crezi? Nu contează, zboară. Ia uite cum se mai face a doua metodă. Ce e ăla? Sunt Enderman. Ce e un Enderman? Uite, folosește asta să te teleportezi. Stai că mi-am luat din inventar. Asta mi-am dat. Aoleu, ce e aia? Nu picioarele cu aia. Nu mă duce. Cred că... What? Bine, Aoleu! Mi-a căzut Enderball-ul ăsta ce-o fi fix în mare. M-a teleportat la fund. ce? Cât de poate m-a teleportat? Totuși, sunt la 1 kilometru față de care... Așa de tare pot să arunc. Bendy, ce faci tu, Bendy? Bine. Să apucă toată lumea! Sunt Enderman.
drăguții. Fermendi. Oare e o idee bună să-mi țin torți în casă? Am îngăiat un pui de căluț. Oh, ce drăguț, ia să-l mângâi cu sabia mea de diamant. Ia vină cu căluț. Ia vină cu căluț. Lasă puiuțul și ai o mămică. Îi pune o mămică la loc. Lasă că am piele să-mi fac Adidas noi. Fac armură de piele. Căluț. Bățule. De ce îmi pică mai copii? Uite, asta e mama voastră. Căluț, să-i mângâi. Chestiile au fost adăugate. Abonați. Sper că nu vă plictisiți, dar trebuie să vorbesc mult cu tata. Am găsit un binoclu. Tu știi că există binoclu? Nu, ce e un binoclu? Mișto. Ce? Ia uite-te la mine să... Dar ce e un binoclu? Că am treabă puțin. Ce e un binoclu? Uite-te spre mine să văd animația. Ia să văd cum... ce tare, se vede cum îl ține la ochi. Ce este un binoclu? Câte întrebări. Am rămas în Maroc. Obsidian care plânge. Bendy, vino încoa. Nu mai vreau să mai aud deschideți tale. E că mi-am făcut o cameră nouă. Ce Hai să cameră? intrăm în ea. O să dau cu capul de poarta asta și să dau pe tine. Ca să ne duc cu țării, ca să ne duc cu țării.
Dați-mă cu 2 luni. Ce e aia? Cred că știi ce era orul ăla de pește. Era cupru. Ce-ți faci din cupru? Crezi că știu eu. Că de-abia ieșim din casă. Aoleu, ce monstru! Aoleu, aoleu, aoleu! Plecat. De căluți. Chiar ia să iau și un căluț. Te iau pe mămica puțin. O călăresc pe mămica. Ce e aia? Ce e aia? Uite, a apărut inimioare deja. Ce e aia? Ce e aia? Ce e aia? Prea multe chestii ciudate! Ah! Aoleu. Nu-i punșeaua. Cine sunteți voi? Șaua. Chestia. La mine v-ați apucat de lucru. Chiar vreau să mă culc. Nu mai pot căuta, pot să mă culc. Pot să mă trezesc în cosmarul ăsta. Nu mai pot. Unde e punșeaua la cal? Nu știu. Știu cum se face. Gata. Așa. Ăla e. Cum adică ăla e? Ce repede alergă mămica. Rapide ca dracu. Aoleu. A băgat în apă. Nu mai știu de aici. Asta e. Bine. Mânaților, să mă scuzați dacă vorbesc prea puțin cu voi. Că unele Cine videoclipuri vorbește acolo? Bendy. parcă, E abonat. da, Mai zic abonat. nu știu, de-abia ne registrez. Mi-a dat manii voie să... Nu știu cum să-mi suport calul din grotă. Păi scoate-l, păi face scară, cum am făcut. Violesă. Așa, tac, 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 tac. Tac, Hai căluț. tac, Uite, mămica în tac, tac. Hai.
Încă sunt într-o altă groapă. Băi, ce lume e plină de groapă. Ce e Bucureștiul? Cine știe? Ba da, vreau. Hai, căluț. Vreau să aflu ce e Bucureștiul. Află. Păi eu nu știu. Nu știu. Hai, căluț, sus sau... Am ridicat-o pe mămică pe sus. Ia uite, sunt căscătoare. Eu nu Nu văd. să ți-o pun în cap. Tot drumul la tine în cap. Nu! Ia stai pe asta. Mie de ce îmi trebuie cal dacă pot să zbor? Fiu, bine că a lăsat calul. Ați văzut abonaților stor. Da, jantie. De ce ai spus nihaha? Ce mai fac sătenii mei? Ăștia de la țară. Sunt vecinii. Să mă duc și eu puțin în vizită la vecini. Nu mă bagi, a terminat de mânca pâinea aia. Rosatul. Ia uite ce cal am. Le voi da chestiile astea pe care le-am găsit pe jos, le voi da sătenilor. Mă, pâine aveți, o iau și pe aia. Mă, nu le lua, Dacă nu mai aveți nimic. nu le lua pâinea. Nu. Dragi săteni, ați meritat și ei niște lucruri acestea. Era mișto să pot să zbor și cu la loc. Aha. Ia uite, și-au făcut și pod. Ce suitivul? Uite o fermă. Da. Mă voi muta lângă voi, lângă sătuc. Dă-i tu de mâncare, că nu-ți mânca ăștia. Vezi că am pus niște lucruri în chest. Le-am găsit pe undeva, dar încă cred că mai sunt bune. Nu știu, nu aveau de asta de inspirare. Bine. Mă duc să-mi termin ăsta. Știi, v-am vorbit puțin cu vecinul. Le-am spus că le-am dat ceva. Am nevoie de un stâlp. Nu construiești și tu la căsuța ta? Am terminat că Tu nu-ți pui chestiile în ea? Care ai nevoie? mi-am pus tot ce trebuie. Bine. Da, hai să-ți arăt și camera mea nouă. Bendy. Bine. Știi ce... Camera nouă. Intrarea, uite aici. Ia intră. Asta e următoarea cameră. Aoleu, cum te întâmplă?
ce-ți face? Ia zi, face camera mea? Destul de înfăcătoare. Doamne, să este mexicanul. Doamne, ce ești? Nu mai apărut. Vreau să spun ceva. Eu am plecat de acolo. E prea ciudat lucrul ăla. Oare pot să-mi duc acasă? Adu-l acasă să văd ce este, că nu vreau să își aducă prietenii. De ce? Păi am cules asta, dacă ai fi că poți. Nu am teleportat. Nu mai bag. Dar ce liniștit e aici. Ce căsuță ciudată. De ce? Așa aveam și de înainte, din carton. Scuze, Căluț. Și vreau să spun ceva. Mă pot duce puțin acolo, în camera ta, că vreau să explorez sau poate găsesc eu ceva, poate știu eu. Așa cred că e. Bine, cred că fac ce trebuie. Avea și niște din acesta. Și
se aude? Nu știu. Eu cred că va fi. Cred că va Eu mă aud. Se aude la... Se aude la voi? fi căzând din urmă. Se Așa. aude la tine? Ia, Bendy, ce-ai făcut aici? Mai bine să dai foc. Da, mai ai mami Mai ceva bine de trebuie să fac... Nu știu. Mâine o să plecăm, da? Plecăm? Este o chestie nouă. N-am văzut până acum această chestie. Am cumpărat de nou. Ah, înțeleg. N-aveai destule, nu? Hai, ia să la revedere de la abonați. Mai vede că trebuie să închid. Episodul 1. Ne vedem la episodul următor. Pa, pa.